Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire în cadrul căreia vreau să văd ce anume îți rezervă viitorul, atât din punct de vedere personal cât și profesional, dar vreau să vedem și surpriza pentru tine în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem un sfârșit, da? O veste despre un sfârșit. Poate să însemne și faptul că te afli într-o perioadă în care se închide o ceartă, se închide o discuție importantă. De asemenea, mai văd aici faptul că până acum ai fost într-o situație așa duală. Da? În alte cazuri văd aici o conexiune cu o persoană parcă din altă lume. Este vorba despre o persoană diferită de tine. Da? Este aici o relație în care vă completați reciproc sau v-ați completat reciproc. Însă mai văd și foarte multă confuzie. Da? Uite, pe de o parte văd aici ceartă, pe de altă parte văd că lucrurile sunt bune, sunt liniștite. Este și o perioadă în care te-ai hotărât fie să întrerupi o legătură cu cineva, fie aici sunt discuții foarte intense în legătură cu ideea de sfârșit. Ok, hai să vedem în continuare. Te afli într-o perioadă bună. Simt aici că parcă vrei să petreci, da? Vrei să te bucuri de ceva ce e al tău. Poate ești într-o perioadă în care ai un eveniment important în viața ta, dar ce mai văd aici este faptul că poți avea oameni frumoși în jurul tău, oameni care să te ajute, să te sprijine. Însă vreau să văd totuși și ce este, da, cu această carte. Hai să vedem. Perioadă de bucurie, văd eu. Ei, e ca și cum culegi roadele, da, muncii tale. A ieșit o carte, e cartea timpului. După o perioadă complicată, da, văd aici că lucrurile încep să se clarifice. Poate să însemne și faptul că ești într-o perioadă în care ai viața foarte programată, cumva în fiecare moment e nevoie să faci ceva anume. Mai poate să însemne pentru alții și un moment în care vă concentrați foarte mult pe ideea de timp, vă concentrați foarte mult pe ideea de a aduce trecutul, da, în fața voastră. În alte cazuri simt aici că e ca și cum ai visat ceva, ți s-a arătat ceva. Da. Văd ceva legat de o persoană falsă. Da? Este o persoană care își urmărește aici interesul în jurul tău. Și să vedem în continuare dragostea. Deci în viitor aici mie mi-apare dragoste pentru tine. Fie o întâlnire romantică, fie niște mesaje, apeluri telefonice de la o persoană dragă. Ce mai văd aici este că în viitor urmează o perioadă foarte bună pentru tine. Cei singuri, aveți ocazia să cunoașteți pe cineva, pentru cei aflați într-o relație, văd aici faptul că lucrurile se pot îmbunătăți. Dar în alte cazuri simt că te vei afla într-o perioadă în care vei primi multe cuvinte de laudă, de apreciere, multe cuvinte frumoase, multă iubire, da? Poate de la prieteni, de la familie, de la oamenii apropiați. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem hotărârea, da, hotărârea și steaua. Văd o persoană aici foarte hotărâtă în dragoste. Se poate lua și o hotărâre în legătură cu dragostea ta. Unii poate cunoașteți o persoană nouă, este o persoană puternică, este o persoană care atunci când își dă cuvântul se ține, da? Deci e cineva pe care vă puteți baza. Dar mai poate să însemne, bineînțeles, și o lumină de la capătul tunelului care apare pentru tine în plan personal, da? În special în dragoste. Pentru că așa văd. Ia uite și ancora, da? Deci e o hotărâre aici foarte, foarte bună. Hai să mai vedem o carte în viitor. Da? În viitor văd o hotărâre în dragoste. Uite. Și e o mică petrecere pe care o văd eu aici. Sau pentru unii poate să însemne și o decizie.
poate în legătură cu un triunghi amoros în unele cazuri. Da? E o hotărâre aici. E o situație stresantă, din ce văd eu, care se vrea clarificată în viitorul foarte apropiat. Nebunul, deci aici eu cred că vei rămâne foarte surprins de atitudinea cuiva. În unele cazuri poate să însemne și o persoană nouă care apare, da? Dar poate să însemne și cineva care vrea să o luați de la zero, cineva care își dorește un nou început. Da? Însă, în alte cazuri, poate să însemne și o persoană care reacționează într-un mod mai impulsiv, da? Sau într-un mod mai ciudat. Hai să vedem în plan profesional, da? Prezentul. În prezent văd că faci multe drumuri sau ești într-o perioadă în care ai pus în mișcare un proiect, o realizare, poate este și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de călătorie. Da? Însă văd aici clar că lucrurile se mișcă într-o anumită direcție. Apoi avem femeia, deci o discuție aici cu o femeie dragă inimii tale în viitor. În viitor poate să însemne aici și o discuție pe care o ai, fie cu o colegă, fie cu o femeie importantă. Poate e vorba și de o companie cu nume feminin sau o instituție cu nume feminin. Este o persoană undeva suspusă care te poate contacta. Dacă ești femeie, văd aici că în viitor tu te vei concentra foarte mult pe partea financiară, pe încrederea în tine, văd realizări. Da? În alte cazuri simt aici o schimbare, da? Prin care treceți. E o schimbare foarte importantă. Poate să însemne și un drum pe care îl faci fizic, da? Către cineva. Hai să vedem despre ce e vorba. O surpriză. Surpriză legată de o rivală. În unele cazuri, nu știu, te simți aici într-o perioadă în care ești pregătit să mergi în direcția care te pasionează, în direcția care îți place, să-ți asculți acea pasiune interioară. Dar în unele cazuri văd aici și o surpriză legată de o persoană care fie te invidiază, fie este o persoană care nu are gânduri bune. Hai să vedem în continuare ce cu femeia asta. Ia să vedem. Văd un sfârșit totuși. Poate pentru unii are legătură fie cu o demisie a cuiva, fie cu un sfârșit legat de un proiect feminin sau un sfârșit legat de o companie feminină. Mai avem încă o femeie. Poate este vorba de cineva important din jurul tău care va avea niște probleme sau va trece printr-un moment ciudat. Dar parcă e și cineva care primește o pedeapsă, da? În legătură cu ceva ce n-a făcut, în legătură cu ceva ce nu a funcționat. Totuși, e ceva cu noroc pentru tine. Avem 6 de monede, regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă. Aici avem rac, scorpion sau pești. Mă mai pot gândi și la faptul că în viitor, da, fie mergi undeva să dai niște bani pentru sufletul tău, pentru sănătatea ta, fie aici poate să însemne și un sfat prețios pe care îl primești de la o femeie înțeleaptă sau de la o femeie blândă, iubitoare. Mai pot să văd aici faptul că partea financiară, da, este destul de importantă pentru tine. Poate e cineva care trece printr-un moment complicat și vine la tine și își cere ajutorul. Da? Avem eremitul 6 de bâte, o legătură cu zodia fecioară pentru unii. Este clar aici vorba despre o victorie, despre aplauze, despre ceva ce se realizează din punct de vedere profesional sau chiar financiar. Hai să vedem surpriza. Surpriza are legătură cu o soluție pe care o găsești,
o ușă care ți se deschide în viață. Surpriza aici are legătură cu un secret pe care îl poți afla, da? Sau o soluție pe care o găsești și avem ancora. Da? O hotărâre importantă. Da? Este o hotărâre aici care vine în urma aflării unui secret sau o hotărâre care vine în urma găsirii unei soluții. Da? E ca și cum se deschide o ușă. O ușă a fericirii, simt eu să transmit. Hai să vedem despre ce e vorba, da, cu această cheie. Ce vrea să spună. Ei, surpriza, da, surpriza, dragilor, are legătură aici cu o persoană. Uite, cheia asta, soluția asta are legătură fie cu o problemă de sănătate, fie cu o problemă financiară, fie are legătură cu un secret pe care îl afli în legătură cu ceva neplăcut, da, sau în legătură cu o persoană care poate are probleme. Dar văd aici un adevăr și un drum. Deci poate e cineva de la drum care vrea să-ți spună un adevăr sau e cineva care îți spune despre o soluție în legătură cu un drum, o călătorie, o mutare. Mai poate să însemne și că ți-au fost ascunse, da, aceste lucruri și acum urmează să le afli. Cineva care se manifestă într-un anumit mod. Hai să vedem ancora, totuși ce se decide, că eu aici așa văd că sunt dezvăluite niște lucruri. Ce se decide? Wow! Mi-a ieșit inelul, da? E o hotărâre aici legată de o relație. E o hotărâre importantă. Mai poate să fie și o decizie care ține de o prietenie, o colaborare. Unii poate știu o surpriză, chiar asta e dacă vă întâlniți cu cineva, vă povestește despre această situație. Dar mie tot îmi apare aici o hotărâre foarte mare pe dragoste. Și are legătură, uite, cu o situație din care parcă nu mai reușeai să ieși. Da? Era ca un labirint. Nu reușeai să găsești, dar uite, îți pare că ai găsit cheia, ai găsit soluția. Sau poate ai pe cineva în jurul tău care e ca într-un labirint, e într-o situație amestecată, complicată și în acest sens, uite, primești veste, da? Se găsește soluția. Hai să vedem. Încă o carte. Ei, soluția asta, secretul ăsta, are legătură cu un sfârșit. Pentru unii mai văd și o conexiune cu zodia Scorpion. Este vorba despre o transformare, da? Am zis, deci aici eu văd ca un fel de blocaj, da? Ca un fel de închisoare, ca un fel de situație complicată. Avem regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru unii, soluția asta, da, secretul ăsta poate avea legătură fie cu banii, fie are legătură cu o femeie importantă. Hai să vedem în continuare. Și avem așa, 3 de monede, pajul de cupe. O bucurie mică, văd aici. Hotărârea asta fie are legătură cu niște studii, cu un copil, o persoană mai tânără, fie are legătură cu o invitație, da? O invitație care ține de zona studiilor sau o invitație care ține de un proiect sau de a lucra împreună cu cineva. Unii parcă o ați primi aici o invitație, nu știu, la muncă, da? Cumva. Sau o invitație la o nuntă, mai poate să fie. Pentru că, uite, soluția asta, vestea asta, pur și simplu ți aduce foarte multă pace, liniște, odihnă, relaxare, poate să însemne și o vacanță, da, pe care ți-o stabilești. Sau surpriza poate să vină într-o zi mare, într-o zi sfântă.
într-un moment de relaxare, dar din nou apare doiul de monede și asul de spade. E clar aici o situație care nu era concretă. Da? Și asul de spade înseamnă o soluție. Hai să vedem ce părere are tarotul meu în legătură cu situația asta. Avem așa, noutăți la drum lung, boală și conflict. Cineva aici care are niște probleme legate de un drum, legate de ideea de, nu știu, amânare, da? Sau cineva care are un conflict foarte mare la drum. Mai vreau o carte. Și avem așa, ceartă, persoană vicleană și companie plăcută. Aici poți să rămâi surprins de o ceartă pe care o vei avea cu cineva și omul ăla fix atunci cumva își arată adevărata față. Și surpriza, uite, mi-a mai ieșit așa, un bărbat matur înlăcrimat, cu o veste bună. Sau o persoană mai sensibilă din fire care îți dă o veste bună. Poate să fie și asta. Hotărârea asta pe care o văd poate avea legătură și cu un grup mai mare de oameni. Dar mai văd totuși și niște noutăți plăcute în legătură cu o persoană mai tânără. Cineva aici care vrea să te revadă, să-ți spună o veste despre un final. Fie că a reușit să finalizeze ceva, fie că a renunțat la ceva. Și uite, avem totuși că vei reuși ce gândești. Da? Vei reuși ce gândești. Hai să vedem ce spune și oracolul meu. Și avem așa, maturitate, muncă, zodia Capricorn, bani mulți, decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, din nou zodia Capricorn. Deci, pentru unii poate avea legătură cu o negociere, da? Și avem inițiala N cu mesajul cumpăr. Și avem dimineață, un nou început. Necunoscut, noapte, deci e un nou început foarte diferit, e ca și cum nu știi unde te duce, nu știi încotro să te îndrepți. Apoi avem inițiala D cu mesajul direct. Chakra 6, intuiție. Avem în viitor, eliberare. Cineva aici care parcă își dă o resetare. Da? Vrea să meargă pe un nou drum, pe o nouă direcție. Și avem așa, luna aprilie, cifra 4, zodia Taur, zodia Perpec, te dorește cineva, deci o persoană foarte hotărâtă, și avem o veste despre un final definitiv. Luna noiembrie, cifra 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător. Da? Eu cred că e cineva aici care trece prin niște schimbări foarte mari în viața sa și cu siguranță aceste schimbări te vor impacta și pe tine. Dragilor, mai iau un ultim mesaj din partea acestui oracol pentru cei care ați rămas alături de mine până la final. Hai să vedem mesaje. Ok, ceva ajunge la o concluzie, ceva ajunge la un sfârșit. Asta e clar. Avem aici o eclipsă de lună. Deci poate e ceva ce se întâmplă în preajma unui eveniment important astral. Un timp pentru vindecare avem aici. Și visul tău necesită un plan practic, un nou început în viața ta și avem aici comunicarea.
este cheie. Comunicarea este cheie. Avem o lună nouă în Leu care spune încrederea este cheia către succes. Nu lăsa trecutul să te tragă înapoi. Este și despre a face pace cu o situație din trecut. Da? Mie tot îmi apare acest labirint. E ca și cum tot te învârteai, tot încercai, nu ieșea nimic, dar acum în sfârșit, da, se găsește o soluție, se găsește o cale de ieșire din acest labirint al vieții tale. Acestea au fost previziunile de această dată. Da? Ultimul mesaj, să fii atent la imaginea de ansamblu a lucrurilor, să nu te pierzi în detalii. Da? Și mai simt să transmit că e ceva aici care se va întâmpla foarte brusc. Da? Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.